Unde e Alice? A ieșit acum câteva minute. De ce? E însărcinată cu Răzvan. Nu, ce? Cum poți să spui așa Ăsta ceva? e adevărul și tu ai știut. Mi-ai ascuns asta. Nu, Petru, nu gândești limpede. V-am găsit în pat, ați petrecut noaptea împreună. Pentru că am scenat totul, ca să mă țină departe de Lea. Dar gata, că nu mai sunt fraierul vostru, ați înțeles? Stai puțin, liniștește-te, trebuie să vorbim cu calm. Ce să mă liniștesc? E copilul lui Răzvan, nu e al meu! Nu, Petru! Nu mor. Hei, gata, ce aveți? Otilia și cu Alice mă iau de fraier, mă manipulează, dar gata, crede-mă. E pentru ultima oară. Stai, ce? Alice e însărcinată cu Răzvan. Hai, cum să fie însărcinată cu... Mamă. Stai, Petru! Ce? Petru! Stai... Unde mi-e telefonul? Trebuie să o anunț pe Alice. Otilia, e adevărat ce zice Petru? Nu știu. Ajută-mă să-mi găsesc telefonul. Doamne, casă de nebuni. Hei! Hei! Ce, ai pățit ceva? Nu o să-ți vină să crezi ce am aflat. Ce? Copilul lui Alice nu e al lui Petru. Ce? Da. Nu pot să cred. Eu nu pot să cred că nu m-am gândit la asta. Mă rog, nici eu nu sunt 100% sigură. Păi tu îți dai seama că dacă e adevărat, nu vă mai oprește nimic să fiți împreună. Sărbătorim. Dana, dacă nu e copilul lui, asta nu înseamnă că nu s-a culcat cu ea. Și dacă nu s-a culcat cu ea? Te-ai gândit la asta? Nu știu, el a zis că nu își aduce aminte nimic din noaptea aia și... Cheers. Poate e Petru. Ah! Bună, Daniel. Bună. Iartă-mă că Nu, hai. vin așa de neanunțat. Bună, Daniel. Dar vreau să văd cum ești. Foarte bine, mulțumesc. Mă bucur. Și tu? Ok. Ai plecat tulburată de la discuția cu Petru. Ah, nu, sunt ok. Mă bucur. Îți fac o cafea? Te rog. Neagră și fără zahăr. Exact. Ce faci, mă, Răzvane, mă? Salut, Petru! Tu ce faci aici? Am ceva de vorbit cu tine. Eu sunt foarte ocupat. Nu mă interesează dacă ești ocupat sau nu. De cât timp mă minți? Eu cu ce te mint? Cât timp mă minți? Cu ce te mint? Bă, e sau nu copilul tău? Petru, ai luat o raznă acum? Bă, zi dacă e copilul tău sau nu. Copilul tău, nu! Petru, dai drumul, mai ce faci? Taci! Ai venit la fix. M-ați dat de fraier amândoi, nu-i așa? M-ați mințit. Nu știu despre ce vorbești. Nu știi despre ce vorbesc? Ia gândește-te. Ai rămas însărcinată cu ăsta și ai zis că e copilul meu. Aha, da. Ce? Eu cu ăsta, nu, Petru, eu doar pe tine te iubesc și n-aș putea vreodată... Taci, mă, taci din gură! bărbat! Taci! E sau nu copilul tău? Zi. Zi! Zi, mă! Bun, am înțeles. Nu-mi spuneți. Tu mergi cu mine la spital acum să faci un test. Nu. Poftim? Nu. Cum adică nu? Că ai ceva de ascuns? Nu. Perfect, hai la test. Hai la test acum! Petru, lasă-mi pace. Taci din gură! Vă e frică, nu? Că aflu adevărul și că nu e copilul meu. E frică. A? Ba, e copilul E tău. copilul meu. Da. Vreau dovezi! Și dacă cumva aflu că e adevărat, Alice, e ultima oară când mă mai vezi în viața asta, ai înțeles? Îi iau pe Robi și pe Lia și plecăm. Hai la test. Hai la spital!